Când era doar un băiețel, Ilias a fost răpit de la părinții săi de trupele coloniale germane. După mulți ani în care a luptat în război contra propriului său neam, se întoarce în sat ca să descopere că părinții săi nu mai sunt, iar sora lui Afia a fost dată în grija unor străini. Un alt tânăr se întoarce în aceeași perioadă. El nu a fost răpit, ci vândut. Ajuns și el în trupele coloniale, a devenit mâna dreaptă a unui ofițer a cărui protecție i-a marcat viața. Convalescent și fără un ban în buzunar, nu-și dorește decât un loc de muncă și o viață ferită de primejdii, dar și iubirea frumoasei Afia. Pe măsură ce soarta împletește viețile acestor oameni care își duc mai departe traiul muncind și îndrăgostindu-se, umbra unui nou război pe alt continent se alungește și se întunecă, amenințându-i să-i înșface și să-i ia cu sine. Vieți în derivă combină narațiunea palpitantă cu o precizie desăvârșită a descrierii emoțiilor. Relatarea este plină de tandrețe și pune accent pe viețile obișnuite în care se întâmplă lucruri extraordinare. Abdulrazak Gurnah pune lupa pe fapte de o violență extremă, dar și pe gesturi surprinzătoare de bunătate, confirmând astfel locul său în rândul scriitorilor de frunte ai prozei engleze moderne. Sunt Andra Matei și până data viitoare să ai parte de tot ce-ți dorești tu.